Salut lume, sunt Claudi 1000, iar el este Cat Devil 1234 și ne-am decis să facem o serie Let's Play pe channelul nostru Crazy Games. Iar sper să ne sper să ne susțineți să facem mai multe videouri. Vom face și de Skyblock și mai multe jocuri și lăsați un coment cu ce jocuri ați vrea să facem și vom face. De aici să începem întâi lemn. Opa, ce s-a întâmplat? Bă, chiar la copacul meu te duci. Na, soarta. Eu mă duc în jungle. Nu mă, luăm distejar lemn. Am lag, frate, am lag, frate. Trebuia să... mă, fainul, dar tot am lag. Unde-i vestul junglă, mă? Eu mă arăt drept, eu sunt lângă ea. Stai. Junglă? Uite-o. Da. Fii atent, fii antena puțin, rămâi acolo să vezi ceva, da? Haide, da. Ce? Stai, uite, vezi copacul unde sunt eu? Stai că nu te văd. Stai să-mi bag nodusul. Eu nu mai am nodusul de mult. Așa. Ia, stai să mă urc în copac, că mai mult. Ia, unde ești? În care copac? Ești în primul ăsta de aici? Nu, vezi aici, mă vezi? Stai, tu mă vezi? Eu nu te văd. Mă apropii, mai mult, mă apropii. Un porc, mă apropii. Mă apropii mai mult și mă apropii. Și m-am apropiat. Ce? Nu văd pe nimeni. Da, vezi cum dispar copacii. Copacii care tăia mai înainte, da, dar din junglă n-am văzut niciunul. Uite, văd unul aici. Și văd... da, uite. Văd. Și uite-te acum. Mi s-a dus toporul. Eu mă duc și iau de stejar, eu fac din stejar casa. Hai că am luat lemn. Bine, că lemnul de junglă punem pe jos. Sau decorăm cu el. Cât lemn de junglă. Hai să ne facem casă. Mă duc să mai iau lemn de stejar, că am puțin, că am 2-3 stack. Felicitări, mamă, ai făcut copil urât. Da, gata, hai că ești afon, nu mai cânta. De ce? Tranquila. Da, tu ești mai afon decât mine. Exact, vezi că știi? Bă, dar vezi că recunoști? Omul nu vorbește What degeaba. the fuck, era un porc gri. Porc gri? Mi-am aruncat sabia. Deci ăla era porcul, nu? Nu. Iau și niște ciuperci? I-am și eu 2. Eu am 5, da, 10, da. Gol locus, porci am găsit. Uite, era porc gri. Sau în cine sunteți, asta îi place să mintă. Nu mint. Nu, atunci unde e porcul gri? Du-te pe la mine, îți vezi, dădeam într-unul acum și trece altul. Și s-a făcut gri, nu? Hai că am venit înspre tine. Hai, nu mă vezi. Nu, deloc, sunt în spatele tău și nu te văd, nu? Uite porcii! Omoară-i. Vasile! Omoară din dracu. Dar avem mâncare! Uite-te în inventar! M-am uitat. Uite-te mâncare! Nu. Ba da. Hai ne adăpostim sub un copăcel, vrei? Nu, că eu nu sunt ca tine. Ce boscheta? Da. Eu fac casă. Țigane, ăsta își face casă din lemn. Eu fac din diamant. Ești mai țigan ca mine, eu le fac din cărbune. Lemnul aparține țiganilor, da?
Și diamantele... Nu, tu ți-l faci din fier, că țiganii duc fier la fier vechi. Și tu... Te faci din nou, ești mai cocalar decât mine. Bien? Aur. N-aș ce, măcar aură nu se vinde. Parcă-i, deci dă tăpă la mine să vezi. Nu stai că nu te văd. Parcă, dă tăpă, puțin tăpă. Hai, tâpă. Chiar, deve, 1, 2, 3, 4, ia. Asta era porcul maro. Nu-i porc gripe, nebunule. Te-am găsit fier. Uite iron. A meu! Tate, Ai simțitule, e meu! tate. L-am luat eu. Ce bine, am luat și eu unul. Oh. Uite, am găsit coal. Hai, cu X-ray-ul la putere. Nu, eu nu mai am X-ray. Nu, dar l-ai avut. Încet cu tu senenea. Ia dă și mie. Ue, cici. Copii. Pardon. Aaa, am căzut! Și eu. Creeper! Sunt zombie! Nu văd nica. Tu ham acolo, eu ham aici. Ai înțeles? Nu, Mai bine. de la macă. Bă, dăm niște bețe să fac... Ah, nu uite. Am găsit lavă. Ce-mi spui mie? Ne facem casă sub pământ. Ah, creeper! Nu, ce speriat. E dor de notus. Uite, am găsit coal. Am mai găsit coal. Am găsit un generator. Da, fix. Da, mă, generator. Tu nu știi că apa și cu lava poate să fie generatoare? Ba da, generator făcut. Păi da, e natural. Cobblestone Natural, e natural. Da, mă, cobblestone natural. Bă, ce țui la mine la ureche. Dar nu tipul. Ve, și tu. Am găsit gold. Oh, mă fac cocalar. Ce bun. Ăsta e al meu. Trebuie niște... Da, am. Cobblestone. Aoleu, ce mă enervează că îmi zice Bedrock open a room from Terraria. De ce zice așa? Cam Game Ranger-ul a prins că vreau să fac server de Terraria. Ți-am zis că vreau să mă joc cu Andrei. Hai. Nu vrei și tu? Ba, cred că da, dar nu știu. Am mai găsit mai mult gold. Cocalărime. La. Ia-ți dăm cu X-ray dacă mai găsim ceva. Extremistule. Ei, eu shiftist, da? Stai numai cu shift. Țin shift-ul activat. Auzi, bă, acum... Shiftul, bă, țin shift-ul activat. Bă, tu știi cum te numești acum? Mm. Z, shiftistul. Dar de unde ești Z, bă? Claudiu. Lavă! Ce buce de Da, bă, așa acum de unde ne dăm seama ca să facem video de 15 minute? Sau la oprim când știm noi, pe la 10, 20, 30, 40, 50 de minute, o oră. Am găsit diamant! Vai, mititelu! Să căca pe el. Ei, da. Și-a căzut în lavă. Ce de Hai, folosește fly-ul. Ca să scapi de acolo. Sau heal, dați heal. Nu mai mă duc după lavă, eu oricum eram cu singur diamant. Ce buce de Ce vrei cu un singur? Fă-ți un shovel. Nu, mersi. Am deja unul. Deci eu n-am. Stai că mă trebuie. Că vin cu o sticlă de... Ai, gata, încetează, că deja mă Ce disper. nu mă aminte ce vrei? Deja mă disper melodia aia. Mulțumesc partenerului meu nu, Claudiu 1000 că mi-a arătat această muzică de cocalari. Auzi, acum văd că zice aia, bă, vezi că noi nu suntem cocalari.
cu el la ușă. Cu călării, cu călării. Și ce că ar fi? Revoluție, revoluție. Nu. Ascultă, Manele, ascultă. Da. Lavă, Ce-ai spus? N-am înțeles. lavă, N-am înțeles altceva. magma crim. Am înțeles altceva, băi. Ce ai înțeles? Altceva. Că Schenix e un bou? Nu, asta e altceva. Dacă ești la ce am înțeles. Aha, la femei. Da, tu ce Femeistule. Tiftistule. Hai, zombie, ho cu tata ca în sabia. A, uite-l. La moacă. Așa. Măcar îmi țin de fan. Ce? Zombiu. Dar ce n-ai mâncare? Bă, da, l-am mâncat. O, cu tata, că s-adună mobii. O, cu tata, uite, doi. Bine că ai pus să ne explodeze creeperii. Poftea? Bă, dar nu puteai să faci de-aia dacă cădem în lavă să nu pierdem itemele și experiența. Ba da, de ce? Că vreau așa, vreau să mă arunc în apă să fac o baie. Am căzut în lavă. Și de ce nu scrii cât ai murit? Vreți să vezi că mă dau kill singur sau ce? Nu, mersi. Hai, urcă-te, băi, nene. Negrule. Hai, Claudie. Așa, bravo că ai dat tu. Ironul meu! Ce mă vine? Ți-ai ca o fetiță. Tu cât iron ai? Eu am 16 iron și 19 gold. Eu am 39 de iron și 57 coal. Iron. Bucea e ironul meu! Da, te văd. Ah, bine, l-am prins. Băi, tu ai dat până să-mi șmerlești tu. Era zic eu acum ce-mi șmerlești. N-ai la game, mâncați așa. O, cu tata că mi-a furat. A, uite iron aici. Iron meu. Tuta meu. O, cu tata. Hei, Opa, în fundătură. În fund de... spawn. Bă, Nu am aruncat pickaxe-ul în apă. în fund de... Bip. Hai capul meu. Vezi că oprești și o ploaia. Oprește. Ia zăr, iar. Sau puteai să scrii /sun, da, în fi. Sau poți să-mi faci lumină, sau poți să scrii I-T-O-R-C-H-E. Uite, vaci. Ei! De ce vorbești așa cu profesoara mea? Simțitule. Găsește șerpi. Uei, de ce vorbești așa cu profesoara? Ah, de fapt poți să vorbești așa cu profesoara mea, da. Gata, știu unde să fac casa. Am găsit un loc flat. Flat. Super flat. Tăpăalele. Uei, Bucea! Când am găsit și eu diamond, îmi dai tâpâhere, nu? Da, știi. Da, am găsit iron, dar dacă tu ești... iron, da, diamond, dar dacă tu ești Bucea... Hai să facem casa. Cu tata, eu fac. Da, bine, hai, fă tu. Gata, fac eu, hai. Cine mai șmecher? Nu se pome aici. Da, bine. E, pom. Gata, pot să mă duc la cocalari. Nu, da, asta nici nu știi ce zbor. Uei, Bucea! Aoleu, trebuie să vorbesc eu repede. Da. 4, 6, 8, 10, 12, 14... Uite, vacă gri!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Avem cărnița asigurată. 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Câteva ce-am găsit până la un loc. Vai, bebelușule. Bă, de ce vorbești așa cu doamna de chimie? E bebe. Stai cam la... Fă niște chesturi, mâncați așa. Ne-au dus acasă. Nu știu ce-mi spune, fă niște chesturi. LOL, ce loc am găsit. Lol, ce... Da, bine. Mi somn. Și pe mine mă doare gâtul. A, da. Bă, mănâncă! Avem sticle? Uite, Da, dau cu avem. lopata în lemn. Poftim? Dau cu lopata în lemn. Ce buce. Ue, merli. Ah, uite-le. 5. Ce făcute? Stai cam la... Nu, așa. 2, 3, 4, 5. 5. Bucea. Gata, 5. Așa. Asta pot să fac și eu. Sper că mi se aude vocea bine. De obicei când făceam videouri mi se auzea încet. Ue. Ce face? Ca tine, tu. Eu nu sunt pisică, da? Eu nu sunt pisică, da? Eu nu mănânc pește ca tine. Eu nu mănânc pește. Nu, de asta te numești cat, nu? N-ai secret, fă. Ce? Că vezi, mai secret, fă. Ce face? Ăsta zboară, mâncați așa. Uite, bă, dau cu lopata în lemn. Bravo, dacă tu ești deștept. Aici. Am dat mă duc și eu afară. Peste 5 ore. Berbe milfez. Be, pune lemn de junglă acolo, e. Am pus aeră și nu mai am pus cabățul și n-am pichet. Nu, bă, pe podea punem lemn de junglă. Bine. Vai, ce lagam. Tu la ele cu nodusul, nodusul. Nu, am fly. De la... Am scris /fly de curiozitate și am mers. Auzi de curiozitate, mâncați așa. E bucea. Da, Flota. Da. Auzi, mai prelungește cu un nivel casa. Nu mai! Ba da, Lasă așa. eu nu. Păi da, eu nu stop. Eu sunt pisică! Hai bă, ajută-mă. Eu te ajut, uite. Fac teleporterul. Eu vreau iteme. Vreau diamante. De cu lopata în lemn, de cu lopata în lemn. Sănătate. Mersi. Da, pentru ce? Bă, uite!
două lemne. Două bucăți de lemn nu mai lipsește. Stai că ți le pun eu. Ce face aici, Bucea? Bine, Flocea. Aha. Da, mi s-a terminat toporul. Confecționează unul nou. Dar ce sunt eu, mă? Aparatură comică. Da. Hai fă tu casa, că aici eu nu mă pricep. Bine, dar dă-mi un topor. N-am! Ue! Ue! Vrei să vezi că ai? N-am! Nu. Ue. N-am lopată! Ue, n-ai ce faci cu lopata. La cobblestone. Asta că l-am trebuie. Ah, uite. Ue, ce faci cu Golden Apple, ue? Bățe, gane! Lasă-le acolo așa că-ți dau și ție jumătate. Unde să pun eu? Aici. Face, Ue, bacu, fă un topor, te rog. O, Bucea, că nici aer n-am. Vrei să câte chesturi îți fac? Nu. Nu fă mult. Dar am făcut 35. Ue, bucea. Uite, unul aici, unul aici, unul aici, unul aici, unul aici, unul aici, Băi, dar nu pe ferestre. aici, unul aici, bă da, aici. Ue. Eu nu mai știu să le pun. Dar de ce ai făcut așa mult? Că suntem badass. Ia uite. Oh, aleluia! Și mai pun într-o parte. Și? Nu mai pun în parte cealaltă. Adică atâta, bă. Uite câte. Primul de aici va fi de Ue, lemn. de ce ai pus și aici? Sparge-le! Lasă-le. Sparge-le! Nu! Sparge-le! Lemn. Alea care Aici. nu-s bune, sparge-le, băi! Aici, lemn. Băi, sparge-le! Ho, bă, Bucea. Minereuri. Ue! Aici cabel. Aici mâncare și chestii de la animale. Aici de la mobi. Băi! Băi, eu ți-l sparg. Aici să-i plin. Sparge-le tu, bă. Așa. Cocktail, ce? Așa, așa. Ține, Aici, ține-ți chesturi, super. ia de aici chesturi. Ce-ți fac ele? Fac-le. Cocktail. Stai, trebuie lemn. Așa. Ce faci, mă? Mă cac. Pune lemn pe acolo pe sus.
Deci atâta nu poți să faci. Ce mă? Să pui la... Ce frumos scrii. Știu, mersi. Obiecte din natură. Adică iarbă, cactușii la nisip, bușuri de-astea, De care? magma, crim, toate chestiile alea, mă. Bă, da, uite, ia sticla asta. Vei. Creeper în spate. Ia sticla asta. Ia sticla asta și fă glass panel. Panel, glass, panel, Glass panel. panel, Pane! Glass pane. Ce faci, coșorobule? Opa. Sănătate. Dar stai să fac ușa întâi. mă, nu, câte... Stai, un... LOL! Câte stecuri am! Stai un pic! Ui, stai să fac ușa. Așa, bravo, ce ușă frumoasă ai făcut, știi? Ce? Aici facem doar una. Stai, ui. Bă, Bucea, nu mai sparge. Așa. Așa. Zici că e un body pisică. Ia. Da! Hai să intrăm în bot. Uite, am intrat în bot. Uite o ușă. Fă una. Sapă nisipul, sapă nisip. Gata. Am terminat. Auzi, uite-te puțin la nisip și glass, să vezi ceva. Ce? Câte... Am faithful-ul, mă, n-am alt... Nu, mă, nu la... În stai un chest. pic. Vreau. Stai că fac eu aici. Trebuie să pun și sub chesturi. Dar tu ce credeai? Că e încă ușoară? Unde la... Nisip și glass. Am lag, mă Creeper! scuzați pentru lagul ăsta, dar na. Am avut. Ai. LOL, mi-a căzut cap de creeper. Eu am de zombie două. Stai ca creeper, stai. Echipa zombie. Nu, uite ce mișto arată. Like a zombie style. Stai. Enderman. Bă, ratata, bă. Enderman. Ăsta arată ca sângele, mă. Ce? Ăsta. Scândurile de junglă. Eu nu mai am eu nu mai am niciun... Mă, am o idee. Putem face niște pistoane, avem ingredientele necesare. Da, dar nu prea mult cabel. Nu avem cabel destul. Am eu cabel. Că? Da, dă-te, bă, tu nu vezi că eu pun lemn aici? Cine Auzi? Și acum ne trezim cu Herobrine că vine și ne dă foc. Da, fix. Bă, când am început să joc Minecraft, când mi-am luat prima oară Minecraft-ul, mi-am luat eu o lume de Skyblock, știi? Bă, și mă, ce mă joc, mă duc să minez,
copaci erau în spatele meu. După ce minez, du-te bă, tot a luat foc. Știi cum am speriat? Am zis gata, nu mai joc Minecraft. Trebuie să-ți faci o casă din oțel ca să nu se ia foc. Din iron. Al doilea episod cred că o să fie mâine, că cred că o să facem vreo 3 episoade săptămâna asta. Și cam 2 săptămâni suntem era să zic în reluare. O să stăm pe tușe, pentru că eu plec la țară, adică eu filmez și plec la țară. Și peste 2 săptămâni vom face altul. Aoleu, și cu cine mai mă joc eu Terraria în afară de Andrei? Sau dacă nu, să-i dau parola de la cont și lui Cat și o să mai posteze și el niște videouri cu înlocuitorul meu. E parola de la... Da. Filmăm, o să filmăm pe servere publice! Mi-l fă. Unde-i lemn? Ah, uite acolo jos. Da, uite aici jos. Pac. Gata, uite acolo cât lemn. Mâncare. Pac. Eu am noroc că nu plec nicăieri, doar la strand. Cablu aici. Minereuri aici. Aici. A, uite, avem și restul, nu știu. Ciuperci, mobi. Adică aici punem mobi? Adică nu, ce Nu știi, dar așa se înțelege, adică pui mobi, știi? O română asta. Sapling-uri. Ce mai știi? Somnoros, bă, ce vrei, de-abia m-am trezit. Da, fix. Da, mă! Și am făcut. Da, mă, obiect din natură, dar în celelalte chesturi ce mai punem? Scrii și tu, Nether, The End, Bă, încă nu ne-am dus, Stai un pic. Stai un pic. Să-i dus. Gata, am revenit. Mă, am văzut un porc care ardea pe aici, sau ce era? Un Era zombie. un mob. Da, în fine. Spunem niște torțe. Trebuia să le ieși noapte, dar în fine. I-am dat ăla să iau, am văzut dacă ai torte și am văzut și am vrut să le iau, ți-am dat de OP până apoi OP, dar tot nu merge. Pentru că aveam founder, băi. Ce? A, da. A, da, da, acum ți-ai amintit.
Hai să facem a doilea Uite. etaj. Bă, nu, lasă, nu. De ce? Uite-te. Facem în... Uite ce avem. Uite, avem două lăbuțe, bă, una roșie, una albastră. Ia. La pot. Be, de ce ai făcut? Aici o să-mi pun un cățel. Și aici o pisică. O să mă chinui. Da? N-are nimic. Nu vreau iron, eu vreau gold. Ai poți să între fiecare câte ori. Hai că vin cu o sticlă de vidă, hai că vin. Tu știi că 8 bucăți de coal arde un stack? Da, știu. Ualo, ești mai deștept. Băi, dar lasă-mi și mie. Eu fac armure. Bă, Bucea, lasă-mi goldul. Ce cool arăți. Da, și fac, eu în loc să-mi fac armură, făceam bloc. Sper să-mi ajungă. Ce, îți faci de aur? Da, îmi fac o calare. Îmi trebuie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2. Dacă stai cu shift-ul nu se deschid chesturile, nu? Ba da. Da, crafting-ul? Ah, se deschide. Allacta muove. Allacta muove. Allacta muove. Ah. Pardon. Hai, mai trebuie încă o bucată. Gata, mă fac o calar. Te uiți? Bă, te uiți, Zed? Uite-te la mine, mă fac. Bam. Stai un pic să-mi fac și armă. De care? De cocalari. Ah, tu faci din iron. Întâi uită-te la mine. Stai. Hai. Te Da. uiți? Stai. Nu mai am de cască. Răcâță, tăcată să... Da, mie îmi place asta. Mă, dar scrie aici unelte, armuri, Dar scrie și tu, că eu am scris. ai băi. Hai, ieși afară. Băi, ia aeronul meu. Bă, vezi că eu l-am pus la prins. Na și, ce? Eu îmi fac unelte din aeron, da? Eu fac... să nu zic. Și cum pun signul pe chest? Stai cu shift-ul. Lol, uite un cap de scheleton. Da s-a dat... de s-a dat rivu. Și aici pun armuri de cocalar. Armuri de coalar. Lol, eram fly-ul. Uite, am găsit 3 oi. Mi-am găsit coi. Unelte și ce să mai pun? Cu călărime. Am găsit un sat de village. Și lol, câte vaci. N-am mai văzut atâtea viața mea. Adică tu n-ai vrut să facem viața ta? Nu, sunt prea multe vaci, mă. Na, și? Dar n-are de ăla, îi dau foc la sat. E auzi, mă? Bă, Da. nu, unde ești?
Acum strâng În ce recoltele parte de la... te-ai dus? Dă-te până la mine. Las când mi-am setat oameni. Ce mi-am setat. A, ba, cred că mi-am setat și eu, da. În ce parte te-ai dus, băi, bă? A, uite, te văd. Îți văd țigănimea. Nu, serios, chiar ți-am văzut armura și mi-am dat seama că ești tu. Și eu te văd, fă, uite, și eu te văd. Fai, cât te faci! Acum le-ai văzut și tu. Bă, milfarule. Eu măcar mi-l fez, băi, nu ca tine. Eu mă duce pe TF după asta, vezi Vin și și tu? eu. Uite, bookshelf! Fură-le, fură-le! Fură la Băi, tot. dar nu distrugi asta, că venim aici și mai negociem cu ăștia. A, frate, tocmai acum mă stresează unul pe mes. Spune și tu acolo, DND, mi-l fez. A, mai multe bookshelf-uri, mai bine pentru noi. Morcov, morcov, morcov. A mei, a mei, a mei, a mei, a mei. Bă, stai mei! Ce buce de... Cu un țipă de... Aoleu, mă stresează ăla. Frate. Vai, minte tăi, nu știi cu ce filmăm. Milfan. Milfăm, da. Uite-ne casa. Hai, Băi, avem casă fără acoperiș, băi. Bă, hai să încheiem aici, zen. Da, stai să mă duc acasă să-mi las unele chestii. Hai că e și 24 ceasuri. Da, chiar ai dreptate. Și cam asta a fost tot pentru astăzi. Sper să dați un like, subscribe și coment dacă v-a plăcut și așteptăm să facem și următorul episod. La revedere!